În pădurea cu alune aveau casă trei pitici. Vine pupăza și spune: Simptomatic idiosincrazia dilematică și reverberează atenuant ecourile absconse protoarmonice din spatele semitranscendent și disonant al obscurantismului incandescent de sorginte medievală, capsulând filonul crepuscular sincretic și aluziv metempsihotic al transmigrației alchimice înspre circumvoluțiunea interioare ale epocii istorice, care tind să formeze adevărate supape paleontologice spre propensiunea paradigmelor de orientare paseistă. Morala, pupăsa a fost violată și ucisă cu bestialitate de cei trei pitici. Dacă vrei mai multe animații, intră și tu pe www.mucros.info. Bam, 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 de faci curvă aici.